Vă salut! Eu sunt Ilinca și după cum puteți observa, nu știu să desenez. La pași de dans am mare restanțe, iar de cântat, cânt, însă în beci, de una singură. Ceea ce vreau să vă arăt acum este ceva ce iubesc de vreo 7 ani, dintr-un total de 12. Iubesc caii, iubesc să călăresc, iubesc echitația și pentru mine este suficient. Vă invit pentru 5 minute la o lecție de echitație. Ilinca, îi dese Navarro, o cunoștință cu el, o să-l mângâi. E un căluț foarte cu minte, pentru copii. Îți place? Da. Frumos? De ce ai venit la cai, Ilinca? Pentru că îmi plac foarte mult caii și pentru că vreau să petrec cât mai mult timp cu ei. O să punem căpăstru, da, ca să putem scoate. Stai cu minte. O să legăm stânga-dreapta, ca să putem lucra cu el, să pregătim pentru un călecat. Uite, asta e peria ta, te duci pe partea dreaptă, eu pe partea stângă. Și ți ce ai de făcut. Începem de la urechi, da? Noi pe partea asta și îl curățăm, cât ajungi. Dai o dată în lung, să dăm praful jos, să punem prima oară valtrapul. Hai cu mine, da? Îl punem pe cal și ai rolul de a proteja spatele calului să nu intre în contact direct cu șaua. Să punem după aia o blăniță, care mai atenuează din șocuri și o să punem un gel, care la fel face greutatea ta să fie mai puțin simțită pe spatele calului, da? Și odată cu șaua o să o luăm Kinga și martingala. Punem șaua pe cal, să-i punem pressing-ul, să vină tras pe cap. Așa. Ilinca, o să prindem, asta este o martingală, da? Are rolul în primul rând de a ține șaua și are aceste inele prin care ducem dârlogii, ca să fie calul mai ușor de controlat. Bun, și acum vom pune Kinga, da? O pui tu, te descurci, că aici ajungi. Ia să vedem. O bagi mai întâi prin inelul de la valtrap. Așa. Așa, perfect. Și prinzi cureaua dreaptă de la Kinga, de cureaua dreaptă de la așa, perfect. Bun, punem Kinga pe sub burtă, stai că te ajut eu. Bun, lăsăm așa aici. Hai din nou prin fața calului. O să-i punem jambier la picioare pentru a proteja. Ei se pun cu scaiul către exterior și cu partea tare în spate. Strângem o dată, a doua oară, dăm scaiul jos și apăsăm un pic pe jambier. Da? Îl pui un pic mai sus decât în mod normal și strângi o dată și a doua oară. Dai scaiul jos și apeși un pic pe el. Perfect. O să-i punem în cap frâul. Avem grijă să scoatem părul aici sus, da? Ca să nu deranjeze. Bun, acum suntem pregătiți să ieșim afară. Da? Perfect. Acum te vei duce să-ți iei toca, da? Nu putem încăleca fără tocă și fără vestă. Bun, vreau să te urci pe scăriță. Mâna dreaptă o pui pe arcada din spate, mâna stângă o pui pe arcada din față, piciorul stâng în scăriță, dai piciorul de peste cal. Perfect. Foarte bine. Încerci să stai cât mai dreaptă, capul sus, privirea înainte, printre urechile calului la aproximativ 10-15 metri în față. Te lași foarte, foarte puțin pe spate. Cam atât. Da? Da. O să mergem undeva pe cerc și vom începe lucrul la pas. Da? Da. Te rog să ai grijă la vârfuri, să apeși în călcâi, vârful să fie sus, foarte bine. Încerci să stai cât mai relaxată, da? Nu te încordezi, te bucuri de soare. O să exersăm mersul la trap, da? Da. Trapul este un mers un pic mai alert, un pic mai agitat, te va balansa stânga-dreapta, încerci să stai pe spate să-ți iei echilibru, da? Și la fel nu te încordezi. Apasă în călcâi, te rog, Ilinca, picioarele spre sol. Și o să te învăț să faci trap săltat. La trap săltat, calul face aceeași mișcare ca ceea ce am făcut anterior. Da? În schimb, tu va trebui să te ridici și să te așezi în ritmul calului. Când calul face un pas în față, te ridici. Când faci al doilea pas, te așezi în șa. Perfect. Ești pregătită să mergi singură? Cred că da. Ai încredere? Da. Hai să vedem. Întoarcem la stânga, mergem câte la altă. Da? Bun, o să rămânem la pas până când ajungem în colț. Acolo vei pleca la trap. Te gândești ce ai de făcut, îți corectezi poziția, încerci să comunici cu Navarro. Ușor, ușor. Așa, foarte bine. Cum a fost? Foarte bine. Ți-a plăcut? Da. Oprește calul pe loc. Ho-ho. Ai răbdare, nu te grăbi. Pui morcovul în palmă și ții palma întinsă, da?
Perfect. Ui. Lângă el, foarte bine. Bravo! Bun, ăsta a fost sfârșitul lecției. Cum a fost, Ilinca? Foarte bine! Ți-a plăcut? Foarte mult! Mai vii la cai? Da! Mă bucur. Când voi fi capabilă să merg cu calul singur în pădure sau la galop? Ilinca, în primul rând, asta a fost o primă lecție de acomodarea ta cu calul. Da? Am învățat câteva elemente generale legate de poziția călare, de cum manipulăm calul în graj, despre harnașament și elementele de bază pentru pas și trap. Pentru a putea ieși cu calul dintr-un centru de echitație să mergi singur în pădure, trebuie să cunoști foarte bine pasul, trapul și galopul. Ca un termen, dacă ar fi să ne gândim așa, în aproximativ 6 luni, dacă ai veni de 2-3 ori pe săptămână la cai, ai putea să fii capabil să conduci singur un cal în teren deschis. Cai au memorie bună sau nu? Ce crezi? Cred că da. Memorie foarte bună, să știi. Sunt animale foarte, foarte permisive, foarte înțelegătoare. Țin minte și o cravașă odată, poate mai puternic odată. La un moment dat țin minte și o mângâiere sau un morcov pe care îl dai. De asta am insistat la sfârșitul lecției să îi dai morcov și măr. Da? Pentru că el în felul ăsta te va accepta ca și prieten. De câte ori ar trebui să fie scos calul la plimbare? Calul trebuie să iasă în fiecare zi din graj. Calul este un animal învățat cu mișcare, este un animal care are nevoie de mișcare, are nevoie să alerge. Are nevoie de un tratament special? Mă refer la mâncare? Da, mănâncă fân, este alimentul de bază. Ca suplimente le dăm un tain făcut din orz, ovăz, un șurub de floarea soarelui care le ajută să capete puțină energie. Da? Mai ales dacă vorbim de un cal mai bătrân, care are multe lecții de echitație, trebuie suplimentată alimentația cu ceva mai energic pentru el. Cam câte cuburi de zahăr are voie să mănânce? Oricât de multe. Oricât de multe. Nu s-a făcut un studiu. Poți să dai mere, morcov, zahăr, oricât de mult. Caii folosiți în conflictele militare sunt niște cai foarte, foarte bine pregătiți. Sunt educați să nu aibă reacții nepotrivite la zgomote. Calul, prin natura lui, este un animal sperios. Da? Pentru a-l putea educa să stea liniștit când aude explozie, trebuie foarte, foarte multă muncă. Tot pentru a-i limita stimulii vizuali, sunt folosiți acei ochelari de cal. Da? Acei ochelari care limitează frontul vizual stânga-dreapta. Da? Lasă calul să vadă doar foarte puțin înainte. Cam câte rase de cai sunt? Nu știu să spun, foarte multe rase. Ideea e că sunt două rase de bază, pur sânge englez și pur sânge arab. Sunt rasele primare de la care au plecat evoluția celorlalte rase. În rest există foarte multe încrucișări, foarte multe utilități ale calului, foarte multe varietăți ai cailor de sport, cai de muncă, de povară. Poneiul este acel cal, este aceeași rasă, este acel cal care are ca înălțime până la 1,48 m la greabă. Da? Tot ce trece de 1,48 m este considerat un cal adult. Ce este până într-un 1,48 m este considerat ponei. Există rasă de cai care sunt folosiți numai pentru concursuri și competiții? Da, în principal sunt cai din liniile nemțești, în Germania. Ei au un cult al calului și au investit foarte mult în dezvoltarea unor rase speciale pentru sport. Sunt câteva rase franceze, olandeze și belgiene, care merg foarte bine pentru sport. Caii au nevoie în special mai multă atenție, mai multă afecțiune, de exemplu? Da, și afecțiune și atenție. Fiind animale destul de mari, sensibile la anumite boli, și animale oarecum foarte rezistente la durere, e foarte, foarte rar o să vezi un cal șchiop chiar dacă îl doare sau un cal care softeze pentru că îl doare sau are o problemă. Și de multe ori trebuie să ai tu educația și să încerci să reușești să-ți dai seama dacă are o problemă sau nu. Asta o obții lucrând cu cai foarte mult timp și fiind atent la cele mai mici detalii pe care ți le transmite calul.